Bună seara, doamnelor și domnilor, bine v-am regăsit la TV Buzău. Începem săptămâna cu noutățile dedicate pensionarilor. Au fost ample discuții legate de cei care vor beneficia de pensii majorate. Unii s-au întrebat de ce nu au primit bani mai mult atunci când a venit poștașul sau când și-au verificat conturile bancare. Ei bine, cu mai multe informații și cu noțiuni la zi, să spun așa, a venit în această seară domnul Ionuț Constantin, purtător de cuvânt al Casei Județene de Pensii Buzău. Bună seara, bine ați venit la noi! Seara, mulțumesc pentru invitație. Înțeleg că aveți niște lucruri extrem de proaspete de comunicat oamenilor care vă calcă tot mai des pragul și mă refer aici pragul instituției pe care o reprezentați, și anume Casa de Pensii. Înțeleg chiar de ieri a intrat în vigoare o nouă lege și v-aș invita aici să ne spuneți mai multe și să ne dați detalii, astfel încât cei care ne urmăresc să înțeleagă cât mai bine dacă beneficiază sau nu de ceva majorări la pensie. Da, într-adevăr, așa este. Am dorit să încep cu această noutate. Este vorba de legea 215/2019, act normativ care modifică legea 263/2010, privind sistemul unitar de pensii publice. Acest act normativ a intrat în vigoare începând cu data de ieri, 17 noiembrie. Și, principal, modificarea pe care o introduce este una favorabilă și benefică persoanelor care doresc să se pensioneze din punctul de vedere al reducerii vârstei standard de pensionare. Acest act normativ aplicându-se sau vizând persoanele care au desfășurat activitate în condiții deosebite de muncă sau grupa a doua de muncă ca și similitudine. Modificările introduse de acest act normativ sunt două. În primul rând, așa cum probabil se cunoaște deja, grupa de muncă are două valențe. Sporul de grupă, acele erau 3 luni la an acordate suplimentar pentru fiecare an încadrat în grupa a doua de muncă în cazul acestor persoane, stagiul dobândit suplimentar care se aduna astfel peste perioada realizată efectiv de cotizare de către aceste persoane. Această lege 215 introduce pentru persoanele care au fost încadrate în condiții deosebite de muncă ulterior datei de 1 aprilie 2001 o suplimentare a acestui stagiu acordat în plus de la 3 luni la an, cum era anterior, la 4 luni pentru fiecare an încadrat în condiții deosebite de muncă. Repet, pentru persoanele care au fost încadrate în condiții deosebite de muncă începând cu data de 1 aprilie 2001. A doua modificare, pe care o introduce acest act normativ și care are un spectru larg de persoane care vor beneficia, este modificarea tabelului acela cuprins în legea 263 referitor la perioada acordată ca și reducerea vârstei standard de pensionare în cazul acestor persoane încadrate în condiții deosebite de muncă sau anterior datei de 1 aprilie 2001, grupa 2 de muncă, cum s-a numit. Și vă spuneam că este o modificare benefică din punctul de vedere al reducerii vârstei standard de pensionare față de legislația anterioară, forma anterioară a legislației. Reducerea vârstei standard de pensionare pentru persoanele încadrate în grupa a doua de muncă începea cu un an pentru persoanele care aveau realizat minim 6 ani în grupa a doua de muncă sau condiții deosebite. De data aceasta, legiuitorul introduce o reducere progresivă a vârstei de pensionare începând de la un an, perioadă încadrată efectiv în grupa de muncă 2 sau condiții deosebite de muncă. Astfel încât la un an lucrat în aceste condiții de muncă avem o reducere de 4 ani. La 2 ani avem de 4 luni, mă scuzați. La 2 ani lucrați în condiții deosebite de muncă sau grupa 2 avem o reducere de 8 luni. La 3 ani o reducere de 1 an. La 4 ani o reducere de 1 an și 4 luni. La 5 ani 1 an și 8 luni. La 6 ani 2 ani. Și tot așa, tabelul continuă până la maxim 30 de ani încadrați în aceste condiții de muncă, unde se oferă o reducere a vârstei standard de 10 ani. Trebuie să precizez că această reducere a vârstei standard se aplică în continuare condiționat de realizarea stagiului complet de cotizare.
Această condiție rămâne în continuare în legea 263, cum este și cazul grupei 1 și a condițiilor speciale de muncă, se reduce vârsta standard de pensionare aferent perioadei lucrate în aceste condiții, dar stagiul complet de cotizare stabilit în cazul bărbaților este mai simplu. Știm, vârsta este de 65 de ani, stagiul complet 35 de ani. În schimb, în cazul doamnelor, vârsta fiind în creștere, în anexa 5 din legea 263 avem o defalcare în funcție de anul și luna nașterii, totodată fiind acolo menționat și stagiul complet de cotizare, aferent datei de naștere. Deci, ca să înțeleagă oamenii, ei vor beneficia de aceste reduceri pe care noastră le-ați enumerat cu condiția să aibă și acest stagiu standard de care dumneavoastră... Stagiu complet prevăzut de lege, pentru fiecare persoană trebuie în continuare realizat. Care vor fi beneficiarii ca și categorii? Deci sunt în primul rând persoanele care doresc să se pensioneze și care nu îndeplineau momentan condițiile de reducere, deci discutăm din start, trebuie să avem stagiul complet realizat, să spunem că o persoană a realizat acest stagiu complet de cotizare, dar reducerea ce a fost în vigoare până în ziua de ieri nu îi permitea reducerea astfel încât să poată să solicite pensie de limită de vârstă, că despre acest tip de pensie discutăm. Acum, având în vedere că aceste reduceri s-au majorat și chiar au coborât și sub perioada anterioară de 6 ani, pe care v-am spus-o, vor fi persoane care vor îndeplini condițiile, deși până la momentul de față nu au putut să-și depună dosarul de pensie pentru că ar fi primit decizie de respingere. O altă categorie de persoane, de pensionari de data aceasta, sunt cei care beneficiază de pensie anticipată parțială sau pensie de invaliditate în vederea trecerii la limită de vârstă. Dacă au desfășurat activitate în aceste condiții de muncă, automat beneficiază de trecerea la pensie de limită de vârstă mai devreme decât era calculul stabilit anterior și pe care îl cunoșteau prin mențiune în decizia de pensie. Cam câți beneficiari aveți, așa, un calcul estimativ la nivelul județului, cam câte persoane vor beneficia de aceste noi modificări? Nu, în acest sens nu. Este prea proaspătă legea ca să... Nu am avut timpul necesar să facem asemenea estimări. Urmează ca să primim de la forul nostru superior, Casa Națională de Pensii Publice București, aplicația informatică necesară emiterii acestor decizii de pensie, adică softul informatic trebuie adaptat în funcție de această modificare legislativă, astfel încât să poată să emită deciziile în mod corect. Bine, sunt convinsă că mulți dintre cei care ar urma să beneficieze de aceste modificări deja știu, că probabil au și venit da, pe la dumneavoastră să vă întrebe. Am avut o surpriză plăcută, chiar începând de astăzi, prima zi lucrătoare de când se aplică legea, nepunând în calcul ziua de duminică de ieri. Persoane care s-au interesat. Deci, informația circulă și lucrul acesta ne bucură. Practic, ce trebuie să facă acești oameni? Să vină cu dosarul, cu documentele necesare la dumneavoastră, la ghișeu, mă gândesc, sau să mai amâne puțin venirea până veți implementa și acel soft informatic, nu? Nu este cazul să aștepte. Implementarea softului este o problemă a noastră internă care se va rezolva în perioada următoare. Oricum, pentru emiterea oricărei decizii de pensie avem un termen legal de 45 de zile. Nu este un motiv să amâne depunerea dosarului de pensie în cazul în care se îndeplinesc condițiile. Nu, sub nicio formă. Pentru că noi vom achita retroactiv și vom stabili dreptul cu data îndeplinirii condițiilor la momentul primirii acestui soft. Desigur, am văzut că sunt ceva modificări și legate de acordarea drepturilor persoanelor persecutate din motive etnice. Aș vrea puțin să ne traduceți, dacă înțelegeți ce vreau să spun, ca să vedem exact cărei categorii de buzoieni ne adresăm în acest sens și după aceea să detalia și ce înseamnă aceste modificări. Da, sunt persoanele care fac obiectul legii 189/2000, persoane care au fost persecutate din motive etnice și aici, ca și categorii, vă pot enumera. Sunt persoanele care au fost deportate în ghetouri și lagăre de concentrare din străinătate. Au fost private de libertate în locuri de detenție sau lagăre de concentrare. A fost refugiată, expulzată sau strămutată în altă localitate.
a făcut parte din detașamentele de muncă forțată, a fost supraviețuitoare a trenului morții, este soțul sau soția persoanei asasinate ori executate din motive etnice sau în urma masacrelor îndreptate împotriva populației minoritare, dacă ulterior nu s-a recăsătorit, și ultima categorie de beneficiare, dacă a fost evacuată din locuința pe care o deținea. Acestea sunt categoriile care fac obiectul legii 189/2000, iar majorările sunt semnificative, pentru că se aplică la fiecare an din perioada în care au făcut obiectul acestei deportări, strămutări, și vă pot da câteva exemple. Deci, în cazul persoanei care a fost deportată în ghetouri sau lagăre de concentrare, valoarea anterioară era de 400 de lei pentru fiecare an, momentan a devenit 700 de lei, a devenit prin legea 211/2019, dar trebuie să precizez că aceste majorări vor fi aplicate efectiv cu 1 ianuarie 2020. Aceasta este data de intrare în vigoare a acestui act normativ. Vă întrerup puțin pentru că avem pe cineva la telefon. Bună seara, sunteți în direct. Sărbuna! Aș vrea să mă răspund de domnul invitat al dumneavoastră. Legea 221/2018, grupele de muncă, când se începe calcularea și ce trebuie făcut? Mai aveți și altă întrebare ca să... Nu, asta e sigur. Bine, vă mulțumesc frumos pentru intervenție. Vă rog, dacă puteți să-i răspundeți domnului. Da, era și acest subiect ales pentru această seară, pentru că, într-adevăr, era nevoie de clarificări suplimentare. Legea 221/2018 s-a cam generalizat puțin sau a fost înțeles greșită din această aplicare a acestei legi, generalizându-se, repet, pentru că nu toate persoanele care au fost încadrate în grupa 1 sau 2 de muncă fac obiectul acestui act normativ. Cum am spus-o cu orice ocazie pe care am avut-o din partea dumneavoastră, marea majoritate a pensionarilor încadrați în grupa 1 și grupa 2 de muncă au primit majorările aferente punctajelor din acele perioade. Și aici pot să menționez ordonanța 100/2008, act normativ care s-a aplicat gradual începând cu anul 2009. Prin acest act normativ s-a acordat punctaj suplimentar de 0,25 sau 0,50 puncte pentru fiecare an de spor dobândit suplimentar pentru grupa 1, 0,50 puncte, pentru grupa 2, 0,25 puncte. Această perioadă suplimentară a fost constituită din acele 3 luni la an sau 6 luni la an, de care spuneam mai devreme când am început emisiunea, acel spor de grupă. Deci, repet, s-au acordat majorările pentru sporul de grupă prin ordonanța 100/2008, apoi ulterior prin articolul 169 din legea 263 cu aplicabilitate de la 1 ianuarie 2011 a fost aplicată efectiv majorarea cu 50% la punctajele din perioadele încadrate în grupa 1 de muncă și cu 25% în perioadele încadrate în grupa 2 de muncă pentru persoanele care s-au aflat în această situație. La momentul acela, 2008 sau și 2011, mai corect spus, au existat categorii de pensionari care au fost încadrați în grupa 1 și 2 de muncă și condiții speciale totodată, care au fost exceptați de la aceste majorări de la momentul respectiv. Din ce motiv au fost exceptați? Au făcut obiectul unor acte normative cu caracter special, cum e cazul persoanelor care au fost încadrate într-un grad de handicap în perioada de activitate, dar totodată activitatea pe care au desfășurat-o a fost încadrată în condiții de grupă 1 sau 2 de muncă. Această persoană, la momentul pensionării, a beneficiat de o facilitate din punct de vedere al pensionării prin utilizarea unui stagiu complet de cotizare mai mic decât cel standard prevăzut de lege datorită handicapului, a fost acest avantaj acordat, care automat i-a acordat un punctaj mediu anual mai mare decât dacă ar fi fost utilizat stagiu complet de cotizare prevăzut de lege standard și totodată i-a dat dreptul și la o reducere la momentul respectiv. O categorie, de exemplu. A doua categorie, de exemplu. Persoanele încadrate în condiții speciale de muncă, cum avem mecanicii de locomotivă, au beneficiat de legea 226/2006.
privind încadrarea unor locuri de muncă în condiții speciale. La fel, s-au putut pensiona mai devreme și s-a utilizat un stadiu de cotizare complet mai mic decât cel standard la momentul pensionării inițiale. Când a venit momentul acestor acte normative în 2008 și 2011, aceste categorii au fost exceptate de la majorări. Ulterior, în anul 2015, legiuitorul a elaborat legea 192/2015, act normativ prin care s-a stabilit, haideți să aplicăm și acestor categorii care nu au avut dreptul până acum de majorare, să le aplicăm acele majorări cu 50 sau 25%. Doar că prin legea 192, stagiul complet care a fost utilizat la determinarea punctajului mediu anual a fost cel standard prevăzut de lege din prezent, nu acel stagiu inițial redus la care s-a împărțit la momentul calculului inițial numărul total de puncte al pensionarului. Motiv pentru care, în urma aplicării legii 192, nu au fost foarte multe persoane care au dobândit și creșterea valorii pensiei. Vă mai întreb puțin pentru că mai avem un telespectator la telefon. Bună seara, sunteți în direct. Bună seara! Vă rog, spune. Alo, mă auziți? Da, vă auzim. Mă numesc Păslaru Petre din Buzău și aș avea o întrebare să pun. Vă rog. Eu am ieșit la pensie limită de vârstă cu reducerea stagiului de cotizare datorită grupei 2 și în situația asta trecerea la pensie s-a făcut în 2009, dată la care era un stagiu complet de cotizare, pare mi se că 31, iar eu aveam peste 35 de ani ca și stagiu de cotizare. În cazul ăsta, datorită reducerii vârstei de pensionare, mie mi s-a luat în calcul și s-a împărțit numărul total de puncte la data când eu ar fi trebuit să trec în funcție de dată și an de naștere. Deci s-a împărțit la 35, în loc să împartă la 34, la 31, cum ar fi fost stadiul complet de cotizare la data când eu am trecut la pensie, limită de vârstă. Aș vrea să vă rog dacă ce se poate face în cazul ăsta. Mulțumim frumos pentru intervenție. Vă rog, dacă aveți un răspuns pentru telespectatorul nostru. Da, cel mai bine ar fi să ne adresați o cerere scrisă pentru a vă putea analiza dosarul și a vă emite un răspuns oficial în urma acestei analize. Dar a existat o problemă, modificări în acest sens legate de stagiul de 31 cu stagiul de 35 de ani, legat de ce ne explica domnul la telefon? Depinde de data nașterii adânsului. Dacă este născut ca bărbat după martie 1950, discutăm de stagiul complet 35 de ani. Dacă este născut anterior acestei date, automat și stagiul complet este mai mic. Și s-a folosit acel stagiu conform legii, nu se schimbă stagiul în urma, adică de la stabilirea inițială, iar ulterior la trecerea la limită de vârstă să folosim un alt stagiu. El rămâne același. Desigur. Deci, cu alte cuvinte, domnul să facă o cerere în care să vă explice în tocmai situația dumnealui, să vă detalieze acolo și dumneavoastră da, veți analiza dosarul. Să-și exprime solicitarea în scris și în urma analizării dosarului o să răspundem după ce vedem și care este conținutul acestuia. Desigur, v-aș ruga să continuăm discuția legată de legea 221 și modificările pe care le-a adus. Dacă am trecut în revistă pe scurt legea 192 și vă spuneam că în urma aplicării acestuia, prin folosirea acelui stagiu actual, standard, nu au fost multe persoane care au putut beneficia de această creștere efectivă, legiuitorul a elaborat legea 221/2018, act normativ care prevede faptul că aplicăm acele majorări cu 50 sau cu 25% la punctajele din anii respectivi, dar de data aceasta, la determinarea punctajului mediu anual, utilizăm stagiul de cotizare acel redus, folosit inițial la pensionare. Și în această situație au fost într-adevăr mult mai multe persoane care au beneficiat de creștere. Mai avem pe cineva la telefon și după aceea o să continuăm. Bună seara, sunteți în direct. Bună seara, alo. Sunteți în direct. Da, vă ascultăm. Să rămână, nu trebuie din labă, persoană cu dizabilități. Am lucrat 26 de ani și 10 luni,
cu gradul 2, ulterior am dovedit gradul 1. Și la anul, după legea 448, ar trebui să ies definitiv la pensie. Ce mai trebuie? Mulțumim frumos pentru intervenție. Dacă aveți un răspuns... Vorbiți când vă aud. M-a spus și dat televizorul ce, dar nu vă aud deloc. Puteți să închideți telefonul și invitatul nostru vă va răspunde imediat. Vă rog, dacă aveți un răspuns pentru domnul. Da. În vederea trecerii la pensie de limită de vârstă datorită handicapului, trebuie să solicitați medicului de la expertiza medicală, de la Comisia de Handicap mai exact, deci Comisia de Evaluare a Persoanelor Adulte cu Handicap, să solicitați eliberarea unui certificat, certificat de încadrare în grad de handicap, în vederea trecerii la pensie de limită de vârstă, pentru aplicarea articolului 56 din legea 263. Deci este un... are acest certificat de handicap, are un format specific acestei spețe a dumneavoastră, în vederea trecerii la pensie de limită de vârstă. Deci solicitați Comisiei pentru Evaluarea Persoanelor Adulte cu Handicap emiterea acestui certificat. Este foarte important să vă menționeze în cuprinsul acestuia data ivirii handicapului, pentru ca noi să vă putem analiza situația exactă, să vedem dacă îndepliniți condițiile de trecere la limită de vârstă. Și să-l depuneți, desigur, acest certificat, împreună cu o cerere la Casa de Pensii. Desigur, să revenim asupra discuției și urma să-mi enumerați dumneavoastră. Din punct de vedere statistic, pentru că, vă spuneam, nu au făcut obiectul nici a legii 192 pe 2015, nici a legii 221, întreaga masă a persoanelor care au fost încadrate în grupa 1 și 2 de muncă. Din punct de vedere statistic, la județul Buzău avem 750 de persoane care au făcut obiectul legii 192 pe 2015 și 1545 de persoane care au făcut obiectul legii 221. Față de marea majoritate a pensionarilor, sunt niște cifre foarte, foarte reduse. Și ceea ce confirmă ceea ce vă spuneam, că nu fac obiectul acestui act normativ. Am înțeles. Deci ideea a fost foarte simplă, ca să rezumăm aici. Cei care au mai beneficiat de recalculări în trecut n-au mai beneficiat și acum. Și poate de aceea și numărul nu este unul foarte ridicat. Este corect raționamentul. M-am zis, sunt anumite categorii restrânse, reduse numeric. Și iarăși aduc în discuție, s-a generalizat, cel puțin la nivel național, puțin greșit acest act normativ și nu a fost chiar așa. Desigur. Este momentul acum să ne oprim pentru o scurtă pauză de publicitate și ne întoarcem în câteva minute. Am revenit din pauza de publicitate și vă reamintesc că alături de mine l-am pe domnul Ionuț Constantin, purtătorul de cuvânt al Casei Județene de Pensii Buzău. V-aș ruga, domnul Constantin, să ne explicați și de ceea ce înseamnă recalcularea pensiilor, pentru că vedem peste tot aceste titluri și noi, jurnaliștii, le folosim. Beneficiarii, pensionarii, când văd acest cuvânt, se gândesc, poate voi fi și eu printre cei care vor primi ceva în plus după o recalculare a pensiei. Ce înseamnă, de fapt, recalcularea pensiei? Este, într-adevăr, o noțiune foarte utilizată în cel puțin în ultima perioadă, fapt pentru care aș vrea să conturez puțin, să se înțeleagă ceea ce include ca și definiția această noțiune. Deci, dacă discutăm, în primul rând, când vorbim de o recalculare, ne referim la niște drepturi care sunt deja stabilite. Dacă discutăm de o persoană care își depune prima oară dosarul de pensie, acolo vorbim de stabilirea de drepturi noi. O recalculare, în accepțiunea legii 263 pe 2010, o recalculare se efectuează în momentul în care persoana, pensionară deja, mai depune documente sau elemente noi. Adică, fie a mai lucrat după pensionare, o anumită perioadă,
fie a intrat în posesia unei adeverințe care certifică anumite sporuri sau perioadă de încadrare în grupă de muncă din perioada anterioară de activitate. Aceste elemente le depune în vederea recalculării pensiei. Al doilea aspect al noțiunii de recalculare este acea situație în care o recalculare este prevăzută de un act normativ, cum a fost și cazul legii 221 pe 2018. În această situație, recalcularea s-a făcut din oficiu, deci nu a fost nevoie de o cerere depusă din partea fiecărui beneficiar sau fiecare persoane care a făcut obiectul acestui act normativ. O recalculare sau o evaluare, mai corect spus, dacă preluăm exact accepțiunea din legea 127 pe 2019, viitoarea lege a pensiilor, care va intra în vigoare de la 1 septembrie 2021. Această lege va veni cu o nouă formulă de calcul, prin introducerea acelei noțiuni noi de punct de referință. În loc de punct de pensie, cum era până acum? Nu este înlocuită, este păstrată și noțiunea de punct de pensie și modalitatea de calcul, cel puțin la prima vedere, va părea puțin alambicată, dar cu timpul ne vom obișnui cu toții cu ea. Noua formulă de calcul va fi în felul următor. Numărul total de puncte stabilit într-un dosar de pensie se va înmulți cu valoarea acestui punct de referință. Valoarea de referință, valoarea punctului de referință va fi stabilită prin împărțirea valorii punctului de pensie, care va fi în creștere și se va modifica în continuare, la 25. Deci, acesta va fi așa zisa evaluare pe care o vom face la dosarele aflate în prezent, în plată, dar de la momentul septembrie 2021. Bineînțeles, este devreme să vorbim despre acest normativ, despre acest act normativ, mult mai în detaliu, probabil că nu și are rostul, mai ales că urmează ca acestui act normativ să îi se stabilească normele de aplicare de către legiuitor. Dar aș dori pe scurt să precizez care vor fi noutățile în linii mari introduse de acest act normativ și faptul că necesitatea acestei precizări vine din situația prezentă, pentru că pensionarii noștri aud aceste discuții, aud aceste noutăți care urmează să fie aplicate și, din păcate, le consideră ca fiind aplicabile din prezent. Fapt pentru care aș vrea pe scurt să sintetizez care sunt aceste noutăți pe care le va introduce acest act normativ, legea 127 pe 2019. Vă rog, tocmai pentru că au destul timp la dispoziție. Începând cu data intrării în vigoare, în integralitatea sa, acestui act normativ, 1 septembrie 2021. Și aici ar fi acea nouă formulă de calcul de care v-am spus-o deja. Se vor valorifica veniturile brute, adică spre deosebire de legea 263 pe 2010, aflată în prezent în vigoare, în anexa 15 a normelor de aplicare, regăsindu-se multe elemente care nu pot fi valorificate în prezent, cum este al 13 la salariu, acordul global, primele, în noțiune generică de sporuri cu caracter nepermanent, acestea nu pot fi valorificate în prezent. Automat, de la 1 septembrie 2021, valorificând veniturile brute ale persoanei, automat în aceste venituri brute vor fi incluse toate aceste drepturi de care a beneficiat la momentul când s-a aflat în activitate. Apoi, o altă noutate de care suntem foarte întrebați și în prezent este acea reducere pentru mamele care au născut minim 3 copii. Reducere cu 6 ani a stagiului complet a vârstei de pensionare. Mă scuzați, sunt obosit, vin de la serviciu. Vă credem, nicio problemă. Încercăm doar să obținem de la dumneavoastră informațiile cât mai corecte, tocmai ca să lămurim această categorie de oameni. Da, vă spuneam că primim aici foarte multe întrebări, chiar și petiții de persoane care întreabă dacă pot face obiectul acestei prevederi legale. Trebuie să menționez că la momentul de față nu se aplică, dar reducerea aceasta este aplicată condiționat de realizarea stagiului minim de cotizare de 15 ani. Deci,
Aceasta este prevederea legii 127, se acordă o reducere de 2 ani pentru fiecare copil, dar stagiul minim de cotizare de 15 ani trebuie să fie realizat, nu se acordă în orice condiție. La fel, o altă prevedere care are foarte mulți solicitanți. Acel ajutor de 25% din pensia susținătorului decedat, pentru care care poate fi solicitat de soțul supraviețuitor în condițiile în care nu a optat pentru pensia de urmaș. La fel, nu se aplică momentan. Un alt act normativ despre care am văzut că se discută în mass media centrală, dar este un proiect momentan, se referă la transformarea tichetelor de călătorie neconsumate de către pensionari în tichete de masă. Repet, este un proiect deocamdată, acest act normativ urmează procesul legislativ, nu este încă finalizat. La momentul când va apărea în monitorul oficial, noi vom aduce la cunoștință prin toate canalele de comunicare, prin comunicat de presă, prin afișare la sediu și totodată și pe site-ul instituției, aceste noutăți. Deocamdată, ele nu se aplică. Până atunci mai sunt aproape 2 ani, timp în care pensionarii mai au de așteptat, pentru că, îmi spunea și neastră, încă n-au apărut normele de aplicare ale legii, a apărut doar proiectul de lege care a fost adoptat, înțeleg? Este apărut în monitorul oficial, da, a apărut în luna iulie a acestui an, doar că intrarea în vigoare în integralitatea sa va fi data de 1 septembrie 2021. Da, urmează normele de aplicare să fie emise, urmează ca la orice act normativ precizări pe care le primim din partea forului nostru superior, Casa Națională de Pensii Publice, la nivel național. Urmează ca aplicațiile informatice să fie modificate și updatate astfel încât să putem face efectuarea acestui act normativ. Noi, ca și instituție, ne supunem celor stabilite de legiuitor. Noi aplicăm actele normative în măsura în care aceasta este competența noastră legală, să le aplicăm. Vorbeam puțin mai devreme despre punctul de pensie. Îmi amintesc eu bine că în septembrie anul acesta au avut modificări aici, a avut loc o majorare a punctului de pensie și ce a însemnat acest lucru? Da, începând cu 1 septembrie 2019 a fost efectuată, au fost mai multe modificări în domeniul pensiilor, creșterea pensiei minime de la valoarea de 640 la 704 lei, creșterea valorii punctului de pensie de la valoarea de 1100 la cea de 1265 de lei. Automat a crescut și valoarea indemnizației de însoțitor, pentru că este calculată 80% din valoarea punctului de pensie în cazul persoanelor încadrate în gradul 1 de invaliditate, care beneficiază de această indemnizație prin intermediul Casei Județene de Pensii Buzău. Și următoarea majorare, care este deja stabilită de legislație, se va aplica de la 1 septembrie 2020, cu creștere la 1775 de lei a valorii punctului de pensie. De aceste modificări beneficiază toți pensionarii sau tot așa sunt anumite categorii? Toți pensionarii care au drept de asigurări sociale și pensie de asigurări sociale stabilite. Adică marea majoritatea pensionarilor, nu discutăm de pensiile de serviciu. Pensiile de serviciu au altă formulă de calcul, acestea nu sunt calculate în raport de valoarea punctului de pensie. În rest, tot ce înseamnă pensionar din sistemul public va beneficia de această majorare. Vorbim despre majorarea punctului de pensie, dar ce înseamnă așa în bani, să spun, o modificare, dacă aveți o idee, de la cât, la cât ce ar înseamnă? De la 1265 de lei, cât este valoarea actuală, la 1775 de lei. Aceasta este valoarea stabilită pentru 1 septembrie 2020. În altă ordine de idei, știu că Casa Județeană de Pensii este o instituție cu o activitate extrem de intensă și mereu aveți acolo persoane, cel puțin în sala de relații cu publicul, atunci când noi mai venim pe la dumneavoastră. Dacă ați putea să ne spuneți așa, cam
cum stați la capitolul cereri pe care le primiți zilnic? Cum stă instituția buzoiană într-un top național al caselor de pensii? Pentru că știu că, cel puțin la noi, la nivelul județului, avem foarte mulți pensionari. Statisticile astea arată că predomină pensionari. Da, în evidența Casei Județene de Pensii Buzău sunt peste 100.000 de pensionari, de toate felurile, și pensionari din sistemul agricol și pensionari din sistemul de stat, plus tot în gestionarea acestei instituții se află și acordarea indemnizațiilor cu caracter special. Aici avem veteranii de război, invalizii, orfanii, văduvele de război, indemnizațiile de lege 189 pe 2000, persecutații din motive politice, persecutații din motive etnice, decretul legii 118 pe 90. Deci activitatea este complexă, într-adevăr. Din punct de vedere al clasamentului național, clasament care este întocmit lunar de către Casa Națională de Pensii Publice București pe baza unor indicatori de performanță, Casa de Pensii Buzău se află întotdeauna în top 10 al caselor de pensii din țară, care este o mândrie pentru noi și este într-un fel recunoașterea pentru munca, pentru eforturile întregului colectiv al instituției. Și din punct de vedere statistic pot să vă spun că până la această dată, dacă discutăm de înscrieri noi, de dosare noi, am avut 3.990 de dosare de pensie, iar cereri de recalculare 7.220 ale persoanelor, cum vă spuneam mai devreme, aflate în activitate deja pensionare, care au mai efectuat stagiul de cotizare, fie că au mai depus un alt element, o adeverință și au cerut recalcularea pensiei. Și reușiți să vă încadrați în termenul legal, care parcă e de 45 de zile, pentru că am văzut că pe la alte case de pensie au mai fost probleme și au fost foarte mari întârzieri, cel puțin în dosarele de recalculare a pensiilor. Da, mulțumesc pentru oportunitatea acestei întrebări sau pentru oportunitatea că îmi dați ocazia să vă spun care este situația. Dacă discutăm de dosare noi de pensie, aici 100% ne încadrăm în termenul legal de 45 de zile, timpul mediu de soluționare fiind de 26,64 zile. Deci în medie cam atât durează emiterea unei decizii de pensie. Apoi, în cazul recalculărilor, la fel, ne încadrăm în acest termen, fără probleme. Singurele impedimente și dificultăți le-am avut din cauza unor softuri informatice care, v-am spus, nu au fost, din păcate, nu au fost prevăzute pentru toate situațiile posibile, din complexitatea de situații pe care o întâlnim la multitudinea de dosare de pensie. Și, automat, aceste softuri, în cazul în care s-a încercat comunicarea sau aplicarea respectivului act normativ prin intermediul lor, la momentul respectiv au dat eroare. Din acest motiv, în cazul unor recalculări, a fost depășit posibil câteodată acest termen de 45 de zile sau chiar termenul stabilit de lege, cum a fost legea 221, am avut termenul un an de zile până la 1 octombrie 2019, începând de anul trecut, 12 luni pentru aplicarea acestui act normativ. Aici au fost câteva cazuri și în prezent sunt 8 dosare în evidența noastră. Bineînțeles, erorile constatate au fost aduse la cunoștința Casei Naționale de Pensii Publice, sunt înregistrate solicitările noastre și acolo se întreprind demersurile necesare îmbunătățirii softului, astfel încât să fie efectuate și aceste recalculări, puține, care ne-au mai rămas nesoluționate. V-aș ruga să vorbim puțin și despre biletele de tratament. Cum s-au împărțit, să spun așa, anul acesta? Pentru că știm că înghesuiala mare este în sezonul estival. Spuneți-ne dacă ați mai rămas cu bilete și ce se va întâmpla cu ele. Da, din punct de vedere statistic, anul 2019, deși nu s-a încheiat, mai avem o serie care începe în data de 3 decembrie, este ultima serie de bilete, dar la momentul de față, din punct de vedere statistic, anul arată așa, în cifre.
Cereri înregistrate până la momentul de față, 7445. Aici v-am spus și cu alte ocazii, nu sunt cereri unice, sunt persoane care, dacă au optat, spre exemplu, pentru luna iunie, vă dau un exemplu, pentru un bilet de tratament, a trecut acea lună și nu a primit aprobare, automat revine cu o nouă cerere, deci automat cererile se dublează, se triplează, depinde de opțiunea fiecarei persoane. Bilete. Număr total de bilete pe care noi le-am pus la dispoziția persoanelor au fost 3837. Deci 3837 de persoane au beneficiat de sejur balnear prin Casa de Pensii Buzău, dintre care 528 au fost bilete cu gratuitate pentru persoanele care au, din punct de vedere legal, acest drept. Persoanele cu handicap, beneficiarii de legi speciale, veteranii, persecutații din motive politice, motive etnice, sunt câteva categorii de beneficiari, dar marea majoritate sunt persoane cu handicap. Dar de ce vine acea înghesuială doar în sezonul estival? Să înțeleg că pensionarii îmbină utilul cu plăcutul, adică merg să se și trateze, dar merg să se și relaxeze, fiind vară, unii optează pentru stațiunile acestea de pe litoral? Da, în fiecare an avem aceeași situație de supra-solicitare pe perioada de vară, din punct de vedere al cererilor. Am arătat și am explicat întotdeauna că este greu și nu pot fi solicitate, nu pot fi soluționate din punct de vedere fizic, pentru că nu există nici în stațiuni capacități de cazare pentru a putea acoperi toată cererea de la nivel național. Județean, să spun, la nivel național, dacă însumăm cererile de la toate casele de pensii și având în vedere că litoralul este doar unul, e imposibil și pensionarii încep să înțeleagă acest aspect. Sunt câțiva ani de când se repetă această situație și tot aducându-le la cunoștință, au început să înțeleagă și se orientează și spre perioadele de extra sezon. Noi înțelegem și justificările medicale care intră într-un fel în contraindicație cu o vreme mai rece, adică acele proceduri pe care le efectuează, probabil nu sunt recomandate într-o perioadă mai rece a anului, dar aceasta e situația și numărul de locuri este stabilit în funcție de suma alocată prin bugetul asigurărilor sociale de stat. Deci acestea sunt limitele bugetare. Ce se stabilește la nivel central și ne este repartizat în teritoriu și stabilit pentru a fi aplicat de către noi, aceasta este competența noastră și ce ține de noi aplicăm în consecință. Se apropie și sărbătorile de iarnă. Știu că de obicei pensionarii primeau lebătea poștașul la ușă ceva mai devreme. Anul acesta se va întâmpla la fel sau s-au găsit și aici ceva modificări, astfel încât oamenii să-și primească veniturile înainte de aceste sărbători? Calendarul de plată al pensiilor este deja schimbat de ceva timp, astfel încât pensiile se achită la începutul lunii, adică în prima parte a lunii, între 1 și 15, fapt pentru care acele devansări cu care am fost obișnuiți anii trecuți de la plata pensiilor nu își mai au rostul. Deci oricum, având în vedere că de obicei sărbătorile pică întotdeauna în partea a doua a lunii, avându-se în vedere că se achită pensiile la începutul lunii, nu mai e cazul să fim în acele situații. Acum, lună de lună, se achită pensiile mai devreme, putem spune și așa. Emisiunea noastră a ajuns la final. Vă mulțumesc frumos pentru prezența dumneavoastră aici, la noi în studio. Și eu vă mulțumesc. Vă mulțumesc și noastră pentru atenția cu care ne-ați urmărit și în această seară. Vă dau întâlnire și mâine, tot de la ora 18:10, aici pe TV Buzău. Până atunci vă doresc numai bine.